pentru luna iunie. Este etalare generală, luați ceea ce rezonează, voi scoate cărțile pentru că nu am timp să le las să cadă. Trebuie să mă încadrez cu 10 cărți. Bun, hai să vedem care este starea dumneavoastră de spirit din prezent. Starea dumneavoastră de spirit din prezent, ori voi vreți să faceți o ofertă de dragoste, ori spre voi vine o ofertă de dragoste, sau cineva la locul de muncă vă face o ofertă, poate vă pune pe un alt post, poate vă mută într-un alt compartiment, da? Deci pentru voi va veni o ofertă bănoasă chiar, cu bani. Bun. Ce vă influențează? Ce vă influențează? Faptul că aveți impresia că trebuie să dați explicații, poate sunteți puși la zid, poate că la locul de muncă cei din jurul vostru nu vă prea agrează și atunci aveți tot timpul de dat câte explicații de ce faceți anumite lucruri. În viitorul posibil, foarte multe clarificări și discuții, mare grijă acolo, cineva nu încape de voi și în casa voastră aveți de clarificat anumite situații. Întrebarea pe care trebuie să vă puneți dumneavoastră, pentru ce munciți? Foarte multă muncă, da? Avem foarte multă muncă. Pentru ce munciți? Unde munciți? Pentru siguranța voastră financiară. Munciți pentru stabilitatea voastră. În trecutul apropiat am avut aici un rege de monede. O persoană care a venit să vă ofere o stabilitate. Avem două energii, da? Un rege de monede și un rege de cupe care sunt energia voastră. Acest nou început plin de stabilitate din partea regelui. Ca să vedem cu ce vine asta. Încearcă să-și găsească echilibru, încercați să-și găsească echilibru. Pe viitor avem energia voastră, regina de cuite, veți intra în energia acestei femei, femeie pasională, potentă financiar, o femeie atrăgătoare, o femeie care știe ce își dorește, dar câteodată plecați, lăsați în urmă o situație, aveți gând ducă. Starea dumneavoastră emoțională din prezent. V-am spus că aveți gând de ducă, unde vreți să plecați? Vreți în concediu, în vacanță, unde plecați? Ia să vedem unde plecați. Încercați să faceți jocul în favoarea voastră, să manipulați o situație, amenințați că plecați dacă nu vi se face pe plac. Comunicare, la comunicare, relația voastră, un contractul de muncă sau chiar relația dumneavoastră. Aveți așteptări, așteptați pe cineva de la distanță, pentru un nou început plin de pasiuni, poate într-o relație. Dorințele și idealurile voastre, asul de cupe, un nou început în dragoste, frumos. Hai să vedem cu ce avem aici. Această persoană vine spre voi, un bărbat nu foarte stabil, iar rezultatul final veți fi blocați pentru o perioadă, ori pe telefon, ori voi aveți un blocaj.